Bună, mă numesc Bogdan. Astăzi voi arăta cum puteți porni virtualization-ul din BIOS. Pentru că am făcut un video mai de mult cu mașinile virtuale și v-am zis în el că trebuie să porniți virtualization-ul din BIOS pentru a funcționa. Ca să vedeți dacă l-aveți pornit, veți deschide Task Manager-ul și vă veți duce la CPU și vă uitați virtualization, în cazul meu scrie enabled, că am pornit. Acum o să revin cu o cameră și o să vă arăt cum o pornesc din BIOS în cazul la procesoare Intel și AMD, pentru că e diferit. Bun, am revenit aici cu calculatorul. Primul lucru va trebui să-l porniți. După care, să apăsați cheia pe care aveți BIOS-ul, o să vă apară când îl porniți, în cazul meu este delete. Și o apăsați în continuu, până când vedeți că vă bagă într-o interfață video. Gata. Și ne-a băgat. Ce trebuie să facem în cazul AMD ca să o pornim? Vom da aici. Așa. Și zice search. Și vă scrie SVM mode. Și le scriu la enable. Dați pe el și dați enable disable. Când virtualization-ul e oprit, o să fie disable. După ce ați terminat, veți da F10. Eu n-am făcut nicio schimbare să mi arate așa și Enter. Iar acum calculatorul își va da un restart, va porni ceva mai greu de data aceasta, dar va porni cu setarea în BIOS făcută să aibă virtualization și o să vă apară și în Task Manager acolo virtualization enabled. Și vedeți, uite și acum, pe momentul acesta o scris ceva în partea de jos, dacă n-am reușit să prind unde zicea apăsați tasta așa pentru a intra în BIOS. Așa că revin și cu Intel. Bun, am revenit aici cu laptopul meu vechi, care are Intel. Iarăși îl pornim. În cazul acesta, asta e F2. Și ne-a băgat în BIOS. Acesta este așa. Și va trebui să ducem la configuration. Și aici avem Intel Virtualization Technology. Se vede. Și aceasta este enable sau disable. Vedeți, enable, disable. Eu voi lăsa enable. Și iarăși apăsați F10 și Enter. Iar acum iarăși îți va da restart și va stabili secundele. Și cam da, acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare în alt videoclip.